Toată lumea, numele meu este Luca și azi o să facem un videoclip din World War. N-am mai jucat de ceva timp, dar după ce am făcut videoclipul ăla de ăsta, ce o să fac la 20 de abonați, vedeți că nu o să fac un tutorial pentru că ăsta e foarte frig afară și o să mă gândesc să fac altceva la 20 de abonați. Stați un pic. Să dau ăsta mai încet. Car shield. Ar putea să nu vorbesc așa mult. What? Ce armă era aia? Ce armă e aia? Că n-am înțeles cum au dat ei așa. Ia, hai că fac o schemă. Mamă, ce mă schemă. What? Retrage. Skill. Oh. Skill. Easy. Mi-a cerut. Fugi, Luca, fugi. Am dat mai mult. Dar nu aveam ce să fac, pentru că ăsta nu puteam să construiesc ca pe fort. Că m-am învăluit, nu ca pe forme. Dar unde era aia? Că am uitat. Bă! Far shield. Mamă, zici ca mainbot. Bă, dar toți încerc de schimb. Mă sistemau bun. Bă, dar nu știu cum nu l-am nimerit, că mi-a arătat hit-ul în el. Și mă enervează. Ei, mă sistemau bun, dar nu pot să ies de aici. E bine că s-au scos aim assist-ul pentru toți de pe controller. Părerea mea că... Bă! Mamă! Dau nu știu câți. Я ранен. Используй аптечку. Fugi.
Mă trag mult cu prostia aia. Că vă mor. Mă, încerc pe copilotul. Mi-a spart shield-ul, dar era în shield-ul, n-aveam ce să. Bă, toți încerc de skill. What? Cred că am pierdut. Cred. Bine spus. Cred. Ne reîntoarcem în următorul meci. Gata, am revenit în meciul ăsta. Mod. Mamă, este aznab. Mod. Na, dar păcat că nu puteam să trag mai mulți. Bă, țigane, bă, ce dai? Bă, țigane! Bă! Ăștia de unde tot dau? Da, fix în mine. Kill. Aveam ținta fix pe capul lui, cred. Bine spus, cred. Cât am filmat? Cred că după meciul ăsta închid videoclipul. Dar părerea mea la shotgun e ceva stricat. Când reîncarc după un glonț, ar trebui să dea în el, că a încărcat un glonț. Kill. Aim sistemul bun. Controller player. Mamă, aici. N-am. Dar controller. Stai jos. Numai headshot-uri le-am dat la aia. 2. What? Mi-a dat cu sniperul? Că eu n-am văzut glonțul. Da. What? Bă, ciorditorul. What?
Lasă-mă schemarul de label. Нас заметили. В атаку! Mamă, spargi. Înțeleg să dau că nu văd unde. Ia că-l. Eu scriu. Bă, ciortitorul. Bă, dar spamatorii să ăștia. Dar oricum suntem peste cu 20. Na, la cap. Bă! Am câștigat. Easy. Easy. Easy, easy și iar easy. Cât am filmat? 11 minute și cam atât a fost videoclipul de azi. Nu uitați de like, share, subscribe și desigur ne vedem data viitoare. Pa!